găsit la specialiștii în sănătate. Ce vedem astăzi? Defibrilatorul automat, salvarea pacientului cu aritmii cardiace paroxistice maligne, acele tulburări cardiace care pot provoca moartea subită. Efectul medicinei energoinformaționale asupra mucoasei intestinelor pentru o stare generală de sănătate, atât fizică cât și psihică, foarte bună. Virusul Zika s-ar putea răspândi pe ambele continente americane. Detalii despre acest subiect, dar și alte știri interesante din sănătatea românească și de pe Mapamond, în ultima parte a emisiunii. Defibrilatorul automat, o soluție eficientă de salvare a pacientului cu aritmii cardiace paroxistice maligne, acele tulburări de ritm cardiac care pot provoca moartea subită. În premieră în România, defibrilatorul i-a fost montat unui copilaș cu o tulburare de ritm cardiac extrem de gravă, explică dr. Mircea Cotul, medic primar, chirurg cardiovascular. Este vorba de o fetiță în vârstă de 3 ani și 11 luni, cu un istoric cu debut relativ recent, undeva prin luna iunie acestui an, cu episoade de moarte subită. Asta înseamnă că anumite cauze, care până în momentul de față nu au putut fi precizate, din păcate, generează o tulburare de ritm majoră, pe care noi o numim malignă, de tip fibrilație ventriculară sau tahicardie ventriculară, care în acel moment poate să blocheze activitatea inimii și să pună viața în pericol. La primul eveniment care s-a întâmplat în familie, mama, care nu este cadrul medical și nu a fost inițiată și nu se aștepta la așa ceva, a început manevre de resuscitare cardiace și respiratorii așa cum s-a priceput și a reușit să salveze fetița, dar, din păcate, după o perioadă lungă de încercare. În urma acestui eveniment, fetița a rămas, din păcate, cu niște sechele neurologice. În momentul de față, într-un program de recuperare, și recuperează destul de bine. Acest episod s-a repetat la scurt timp. De data aceasta, părinții au fost avizați, au și reușit să procure un aparat exterior care poate să vină și să preîntâmpine evenimentele nedorite, și transportată de urgență într-un centru din București, a putut fi resuscitată de data aceasta în condiții optime, fără niciun fel de sechele ulterioare. Și recent a fost un al treilea episod. În toată această perioadă au fost multitudine de consulturi de specialitate pentru a afla cauza. Nu s-a descoperit, din păcate, ce generează această tulburare de ritm. Fiindcă, în ceea ce privește ecografia cardiacă, consultul neurologic, anumite teste metabolice, toate în măsură să vină și să precizeze diagnosticul, în final, răspunsul a fost unul negativ. Nu știm ce generează. În urma consultului cardiologic efectuat de doctorul Bătășescu, care este un renumit specialist în electrofiziologie și aritmologie, s-a stabilit și s-a pus indicația montării unui aparat care se numește defibrilator. Este un fel de baterie, are aproximativ 7 pe 5 cm, este cea mai mică în momentul de față și care trebuia montată la o fetiță de 11 kg cu un țesut adipos, cu o grăsime sub piele, în
foarte redusă. De ce spun acest lucru? Fiindcă aparatul se montează sub piele, într-un buzunar, în grăsime, în regiunea abdominală. Ca să poată fi montat acest aparat și la fel electrozie, vorba de niște sonde care vin și fac legătura între stimulator și suprafața inimii, respectiv o altă localizare de unde se recepționează și se transmite mai departe semnalul electric, trebuiau găsite în primul rând dispozitivele individualizate pentru particularitățile acestui copil, tehnica de implantare cea mai bună, care să oferă siguranță, să reducă la minimum complicațiile și, în final, să avem certitudinea funcționării acestui aparat. Toate acestea au fost gândite înainte, s-au luat legătura cu firmele producătoare și, în cele din urmă, am găsit aceste aparate. Sunt primele aduse în țară și tehnica de implantare este o premieră în momentul de față. Sunt deschise literatură, nu foarte multe, nu există foarte multe date raportate, dar această tehnică a fost utilizată în alte centre. Este o tehnică particulară care nu are nimic de-a face cu cea întâlnită la adult. La adult lucrurile sunt mult mai simple, acolo nu există niciun fel de probleme legate de particularități, astfel încât procedura poate fi efectuată de cardiolog și nu neapărat de chirurg. În aceste condiții, la pacienta noastră, lucrurile au stat altfel. A trebuit găsită cea mai bună abordare în așa fel încât să putem preveni apariția unor astfel de tulburări chiar și în timpul procedurii, de tulburări cardiace care ar fi putut pune viața în pericol. Acel stimulator s-a plasat undeva în grăsimea din regiunea abdominală, deci imediat sub piele, în țesutul celular subcutanat, în limbajul medical, iar de acolo, printr-o mică incizie care s-a efectuat sub stern, s-a pus în evidență suprafața inimii pe o porțiune de câțiva centimetri unde au trebuit amplasați doi electrozi. Aceea, în legătură cu aparatul de defibrilare, și un al treilea electrod de defibrilare ar trebui montat sub piele în regiunea umărului stâng. În mod normal, la adult, acel electrod poate fi plasat direct în inimă pe calea unui vas de sânge. Aici, dimensiunile vasculare la copilul atât de mic nu permit această abordare și atunci a trebuit gândită această formulă de abordare total particulară. În cele din urmă, intervenția a reușit, iar mai mult, stimulatorul funcționează la parametri foarte buni, în așa fel încât, dacă, din păcate, în evoluție se va întâmpla că aceste tulburări de rin, care până acum puteau să afecteze viața, vor mai apărea, acest aparat este capabil să recepționeze tulburarea de rin. În același timp, într-un interval foarte scurt, se emită semnalul care se ducă la întreruperea acestea și revenirea la ritmul cardiac normal al inimii. Efectul medicinei energoinformaționale asupra intestinelor pentru o stare generală fizică și psihică foarte bună și noutăți din sănătate. Imediat după publicitate. Rămâneți cu noi!
După cum se știe, de sănătatea sistemului digestiv, în special a intestinelor, depinde starea întregului organism. Este important de văzut cum păstrăm starea de sănătate a sistemului digestiv, efectul medicinei energoinformaționale asupra mucoasei intestinelor, cu detalii terapeutul Florica Munteanu, nutriționist, homeopat, specialist în biorezonanță. Prin conectarea pacientului cu acest gen de aparate, prin programele prin care lucrăm, acționăm acolo unde trebuie, respectiv în metabolismul dereglat al intestinelor. Orice metodă de tratament am aplica, fără să regenerăm mucoasa intestinelor, practic nu avem nicio șansă, pentru că această mucoasă, care este numai intestinele, sunt aproximativ 10 metri, avem plus stomacul, avem cât un teren de fotbal, dacă s-ar diseca, s-ar întinde. Această mucoasă este foarte importantă pentru sănătatea noastră, pentru metabolismul nostru. Afectarea mucoasei intestinelor are efecte asupra sistemului digestiv, dar și în întreg organismul. Dacă ne gândim doar la câteva afecțiuni, cum ar fi disbioza, constipația, colonul iritabil, balonarea, bolile inflamatorii intestinale, diverticulita, colita, gastrita și multe altele, chiar și cancerul digestiv, ne putem da seama de efectele dezastruoase asupra celorlalte organe și sisteme. În astfel de afecțiuni pot interveni terapiile specifice medicinei energoinformaționale bazate pe biorezonanță. Refacerea mucoasei intestinale, care este punctul forte, noi de aici pornim practic refacerea mucoasei intestinale, pentru că 80% din imunitatea corpului nostru vine din intestine. În momentul în care o mucoasă intestinală este dereglată, am deschis drumul spre multe probleme de sănătate, pentru că nu se fac asimilările care trebuie, mineralele nu se mai pot asimila, vitaminele nu se mai asimilează și rămân resturi nedigerate. Sunt mai multe cauze care afectează mucoasa intestinelor și producerea sucului gastric, iar unele sunt specifice vieții moderne. Printre acestea, un loc de frunte îl ocupă stresul. De altfel, unul dintre programele aplicate în terapia energoinformațională realizată cu aparatură de biorezonanță Bicom Optima este cel dedicat combaterii efectelor stresului asupra mucoasei digestive. Pentru că stresul este unul dintre factorii de bază care susțin acest mileu, iar bacteriile patogene au câmpul liber și acționează cum vor, deci trebuie să aducem un echilibru atât în sucul gastric, în mucoasa intestinală. Alimentația greșită, polimedicamentația sunt de asemenea factori care favorizează apariția problemelor intestinale cu efect asupra celorlalte organe. De exemplu, aparent banalele balonări pot afecta serios organe și sisteme de care depinde buna funcționare a întregului organism. De starea mucoasei intestinale și de producția de suc gastric depinde însă și starea de spirit a omului. Dacă intestinele nu sunt în ordine, omul nu este mulțumit, pentru că în momentul în care când intestinele sunt în ordine, în echilibru și noi suntem altfel, în intestine noi avem al doilea creier, creierul din intestine, celulele creierului din intestine au existat înaintea sau există înaintea creierului, se știe, comunicarea care se produce între intestine și creier este întreruptă și atunci toată zona gastrointestinală de care depinde imunitatea corpului este dereglată, metabolismul este deconectat practic și pacientul are toate problemele de sănătate. Din experiența pe care o am în domeniul medicinii complementare pe biorezonanță Bicom Optima, observ pacienții care au probleme intestinale sunt în general pacienții cei mai triști, pacienții cei mai neliniștiți, pacienții cei mai cu o manifestare exterioară mai puțin, cu o manifestare interioară un haos energetic intern foarte mare. Alimentația omului modern reprezintă o problemă la ora actuală. Se vorbește mult de o alimentație sănătoasă, dar se consumă multă hrană procesată din surse aproape imposibil de urmărit. Nu e de mirare că incidența bolilor digestive este tot mai mare. O alimentație naturală este practic o alimentație mai simplă. Cu cât este mai simplă și mai
puțin procesată alimentația sau alimentele pe care le consumăm, cu atât avem șansa să ne hrănim mai sănătos și mai bine. Desigur că astăzi este foarte greu să te hrănești numai cu produsele din zona unde te-ai născut și unde trăiești, pentru că ai într-adevăr o compatibilitate energetică mult mai mare cu aceste produse, dar uitați-vă, dimineața să începem numai cu micul dejun, pe masă deja cred că avem, dacă nu în tot țări, poate avem și continente, desigur că toate astea au niște repercursiuni asupra sănătății noastre. Se spune că un organism sănătos este acela care se adaptează la condițiile de viață și alimentație specifice lumii moderne. Terapiile din medicina energoinformațională vin să sprijine tocmai această capacitate de adaptare. Terapiile pe care le practicăm în domeniu, terapiile cu biorezonanță, în medicina energoinformațională, sunt terapiile care ne susțin în activitatea noastră, ne susțin refacerea florei intestinale, în primul rând, prin refacerea mucoasei intestinale. Dacă nu avem o mucoasă intestinală în echilibru, sănătoasă, nu poate apărea o floră sănătoasă pe această mucoasă, și o mucoasă sănătoasă cu o floră intestinală sănătoasă sunt practic balanța, echilibrul sănătății în organismul nostru. Terapiile cu aparatură de ultimă generație Bicom Optima sunt aplicate în Centrul German de Biorezonanță Dermavital din București, singurul acreditat și coordonat în România de către Institutul Regume din München. În aproximativ o oră avem o diagnosticare energetică până la nivel de celulă, cunoaștem problemele de sănătate, multe care încă nici nu se pot manifesta, nu sunt manifestate, dar noi le vedem în câmpul energetic, după care focusat urmează terapia care se impune în funcție de diagnosticare energetică pe care am făcut-o. Este o modalitate blândă a medicinii complementare, o modalitate de a cunoaște statutul de sănătate a corpului, fără să invadăm, să fim invaziv cu medicamente, cu radiații. Avem posibilitatea să readucem organismul în echilibru din care este ieșit și să redăm sănătatea acolo unde ea este în dezechilibru. Virusul Zika, cel care provoacă microcefalia la copii, s-ar putea răspândi pe ambele continente americane, avertizează Organizația Mondială a Sănătății. Detalii despre acest subiect, dar și alte știri interesante din sănătatea românească și de pe Mapamond, într-un scurt calup informativ. Pericol de pandemie, Organizația Mondială a Sănătății avertizează că virusul Zika, responsabil de afectarea dezvoltării creierului copilului în perioada intrauterină, atunci când mama este contaminată, s-ar putea răspândi în America de Nord, America de Sud și în Caraibe. În prezent, nivelul de alertă este extrem de ridicat. Virusul a ajuns însă și în Europa, adus de turiștii care au călătorit în America de Sud. Până acum au fost identificate peste 20 de cazuri în 6 state europene. Virusul s-a răspândit pentru prima dată în Brazilia anul trecut. Peste 4.000 de copii născuți de mame infectate au microcefalie. Virusul originar din Africa, pentru care nu există tratament sau vaccin, este transmis prin înțepătura unei specii de țânțari. Produce simptome precum febră moderată, conjunctivită și dureri de cap. În Salvador și Columbia, femeile sunt sfătuite să nu rămână însărcinate în următoarele luni. Specialiștii au confirmat că virusul a fost detectat în spermă și că reprezintă un posibil caz de transmitere sexuală de la o persoană la alta, dar precizează că sunt necesare probe suplimentare. Aproximativ 80% dintre persoanele infectate nu prezintă simptome. Pe 1 februarie se va întruni un comitet de urgență convocat de Organizația Mondială a Sănătății, care va stabili dacă epidemia constituie o urgență de sănătate publică de nivel internațional și ce măsuri trebuie luate.
Viața bate filmul SF. Oamenii de știință din China susțin că au reușit să transplanteze capul unei maimuțe pe corpul alteia. Maimuța transplantată ar fi fost ținută în viață 20 de ore, spun cercetătorii chinezi care au anunțat că vor să aplice metoda și pe oameni. Transplantul de cap de maimuță a fost realizat de o echipă coordonată de profesorul Xiaoping Ren de la Universitatea de Medicină din Harbin, în nord-estul Chinei. La operație a colaborat și Sergio Canavero, chirurgul italian, expert în științe neuronale, care vrea să realizeze primul transplant din lume al unui cap uman. De altfel, chirurgul este supranumit și doctorul Frankenstein. În 2013, Canavero își anunța în paginile unei reviste științifice intenția de a realiza un transplant de cap uman pentru a veni în sprijinul pacienților paralizați. Intervenția din China este privită cu neîncredere de comunitatea științifică internațională. Începând din 1954, în fiecare an, în ultima duminică din ianuarie, se marchează în toată lumea Ziua Mondială de Luptă împotriva leprei. Este una dintre cele mai vechi boli, o maladie care ucide lent și la ora actuală sute de mii de oameni, în special în Africa. Este provocată de o microbacterie care atacă în timp mușchii și nervii. În anul 1981, Organizația Mondială a Sănătății a declarat război total leprei. Potrivit datelor actuale, în Europa, lepra a fost eradicată. În țara noastră, doar două noi cazuri de boală au fost înregistrate în ultimele trei decenii. Ultima leprozerie mai funcționează la Tichilești, în județul Tulcea. Bolnavii de la Tichilești, acum vindecați de forma activă a bolii, au fost predispuși genetic, având leproși în familie. Ediția de astăzi a emisiunii Specialiști în Sănătate a ajuns la final. Ne mai puteți vedea pe site-ul naționaltv.ro și pe pagina noastră de Facebook. Ne revedem vinerea viitoare de la aceeași oră. Până atunci, la revedere!